Clasimetric. Unic aici, încă din 95, tixit de tărie ca o stâncă. Intru în clinch cu orice canalie tâmpă, deci marș de aici, cofurind scăfârlie. Casul tâmpă în 09, ascuns ca sihăstrie. Că se întâmplă să te faci că plouă când cel căruia-i frăție cere crânceni amici, așa că nu te mira că ți-au din bucurie ca grinci. Cam doar 1 la 1000 din ea, restul de 9 ți-am dat-o ție și-am văzut că n-ai ouă. Nenă dragi să te baci când am luat-o în față ca o îndai. Bine că am realizat că de fapt numai cei dragi cu mine necondiționat, chiar și când sunt stângați. Și sper că m-au iertat și ei și ceilalți cu care am fost de căcat și cu care m-am comportat fără cap, ca cei ghilotinați înconjurat de ortaci. Și uitați că am observat obsedat că nu-s drept și dreptaci, deci ortaci și bagi la cap ce ai de învățatori încearcă pași să faci cu tot coata ceată în ceată de drăgălași și să mă lași să fac artă, să fug de pe arca asta plină de lași, că altfel am pun pentru arca data de azi. Că sătul de cei ce ca palmele la putai pe curse trag să nu ia ca pe papanaș. Pe urmă de asta m-am apucat să ascult scurt la mele asta ca scut și să tai acțiuni de prost gust. Orbit de ficțiuni, nu mai discut sau de gust. Mi-am revenit cotropit de treburi grase ca în orbit, precum ierburi trase pe ștrase la asfințit sau alcoale scoase cu mâncare forțat pe soale. Însă m-am oprit în timp ce am ascuțit urechile ca hobit asupra Achile, ca în Troia, de sfaturi calde ca supa că mă luase paranoia. Și toate relele s-au transformat în amintiri seci, zeci ce nu se mai pot cupla cu acest eu. Căci frații nu mai au sângenei, ci proteine ca soia. Dar tot slab de înger, deci încearcă să înțelegi că legea ale iubirii sincere nu mai există streci. Dar cele divine mi le-au dat pe clasimetric, un clasic etic ce va fi lăudat. Că zeci vor începe să pice frenetic precum niște negli de durere, datorită impulsului fonetic impus în discursul poetic cu care o să ține timpanele și tu pe veci, dând din cap patetic, însă fără să-l înțelegi tu. Numai șoaptele de șarpe din noapte ce devorează filă cu filă și orice idee umilă cu privire la faptele ce or să-și vină în simțire după multe lupte crunte, purtate în neștire, dar rămân în fruntea gvilă. Nu te mai gândi, dragă, n-are rost. Mai lasă mintea să se odihnească. S-a terminat!